Asus Lamborghini este singurul model de laptop făcut în colaborare cu Lamborghini. De fapt, Asus au exclusivitate din punctul acesta de vedere. Este un laptop special din punct de vedere al designului. Are niște, să le zicem, accesorii sau inserții speciale. Seamănă cu farurile de la Lamborghini Gallardo. Și locul pe unde este aerul cald din laptop seamănă cu locul pe unde este aerul cald de la frâne din Lamborghini Murcielago. Vedem aici și logo-ul. Dacă tot suntem la exterior, vopseaua este metalizată, exact cum se găsește și pe o mașină Lamborghini. Am dezactivat acum touchpad-ul, am conectat un mouse, o să intrăm în două jocuri. Prima dată o să intrăm în Crysis 2, după care o să intrăm în Dirt 3, ambele jocuri apărute anul acesta. Laptopul este capabil să le ruleze fără nicio problemă. Are 16 GB de RAM, foarte puțin au 16 GB de RAM la calculatoare, dar aminte la un laptop. Procesor Intel din generația 9 Sandy Bridge cu 4 nuclee de procesare. Se mișcă cam la fel de bine ca un procesor quad-core de desktop obișnuit. Și placă video cu 3 GB de memorie Nvidia GTX 460M. Ecranul este Full HD și are 15 inch. Ca să fac o comparație, majoritatea ecranelor Full HD a monitoarelor au undeva la 22 de inch. Acesta are 15 inch, deci imaginea se văd mult mai clar. Să intrăm acum în Crysis 2. Avem setările grafice, rezoluție HD, setări Very High. Și o să începem jocul. Ar trebui să încarce destul de repede. Avem 16 GB de RAM, deci să încărca și nivelul. Se vede acolo, avem 40 de reprezintă câte cadre sunt afișate într-o secundă. Pentru că imaginea să fie cât mai fluentă, trebuie să fie cât mai multe. Cum am zis, în cazul shooterelor, în general, peste 25-30 de FPS-uri înseamnă că putem să ne jucăm fără probleme. Se mișcă foarte bine. Să nu uităm că este vorba de un laptop. Am intrat aici în Dirt 3, cel mai nou joc de racing, unul dintre cele mai apreciate ale anului. Să ne uităm puțin la setări. Avem rezoluție Full HD și majoritatea detaliilor setate pe High, nivelul maxim. Atenție iar la acel număr de acolo, FPS-urile. Linie dreaptă.